Bună, dragii mei! Sunt Xenia, bine ați venit pe canalul meu Secret Love. Astăzi vă fac un podcast despre switch-ul polarităților, dragii mei. Este vorba despre acest switch care intervine înainte de reuniune. Deci, ca să înțelegeți bine, fără muncă depusă, nu se ajunge la switch. Fără switch, nu se ajunge la reuniune. Acum, haideți să vedem despre ce este vorba în acest switch de polaritate. De fapt, nu este un switch de polaritate totală. Să nu vă imaginați acum că dacă erați yang, deveniți yin. Este, de fapt, o integrare. O integrare completă a celuilalt, a polarității lipsă. Aveți comportamentele, bineînțeles că dacă ajunge să gândiți că v-ați schimbat polaritatea și că nu mai sunteți cine erați, și aveți comportamentele, de exemplu, în cazul meu, runnerului yin, de fugă, de frici, apar toate rănile care le are runnerul, pentru că, de fapt, ambele părți avem același răni. Deci suntem două suflete rănite și purtăm aceleași răni în noi, doar că fiecare are momentul în care le lucrează. Acest switch, dragii mei, intervine în momentul în care ai lucrat suficient de mult cu tine, în care intri în acea detașare totală și nu te mai interesează ce face celălalt. Te concentrezi doar pe tine și pe misiunea ta de viață. Integrezi total această polaritate în tine. De fapt, pe el îl integrezi, îl simți total. Și o să ai surpriza să te trezești într-un gol, într-un vid destul de intens, destul de mare. Bineînțeles că este un pic destabilizant acest vid, pentru că te gândești ce se întâmplă cu tine, deci nu mai simți, de ce nu mai simt nimic, de ce sunt în starea asta de... Este ca și cum ai apăsat pe butonul pauză. Acest vid intervine, dragii mei, pentru că te vindeci. În acest switch tu îți vindeci toate rănile care au rămas în tine, te eliberezi de toate pietroaiele ca să faci loc la toate minunile și cadourile care vin spre tine. Deci îți dai seama că nu mai ești tu, nu mai rămâne nimic din cel ce ai fost, dar în momentul acela tu nu realizezi de ce intervine această schimbare. Doar că, dragii mei, acest vid intervine și switch intervine în momentul în care tu te alegi pe tine și îți impui respect. Când închizi poarta celuilalt, acolo apare acest switch, de acolo începe totul. Și deci în momentul în care efectiv nu te mai interesează absolut ce face el. Bun, o să vezi că nu prea mai simți, mai nimic, o să te întrebi ce se întâmplă cu mine, de ce eu aia care simțeam, care, alergam tot timpul după el, dintr-o dată nu mai este nimic de gen,
S-a blocat totul. Da, ai senzația că te simți blocat, dar mai este și senzația asta de gol, de vidul ăsta care este în interiorul tău. Deci acest vid intervine, dragii mei, pentru că nu mai sunt răni, nu mai este suferința aceea care ne tot acapara. Acum, ceea ce voi trebuie să țineți cont este că acest switch poate apare în perioada de reîntâlniri, dragii mei, după această mare separare. În momentul în care îl întâlniți, el vine să testeze terenul, să se hrănească cu energia voastră un pic și în același timp vă și testează. Vă testează să vadă unde sunteți și atunci voi o să vă dați seama că nu mai merge așa, chiar dacă sunteți ok, nu aveți așteptări de la el, vă dați seama că trebuie să faceți ceva ce n-ați făcut, de exemplu, să închideți poarta, să-i spuneți gata, până aici nu se mai poate, ori e o decizie, vii la mine, vii diferit. Pentru că voi așa îl obligați să intre în declic, să intre în introspecție. Acest switch, dragii mei, durează. Durează și mai ales când nu știți despre ce este vorba. Este posibil ca la unii dintre voi acest switch, mini-switch să fie avut loc deja înainte. De exemplu, la mine s-a întâmplat, efectiv, când îl vedeam, fugeam. Deci fugeam din instinct, schimbam direcția. Și apoi mă trezeam și mă întrebam, wow, zic, super, de ce? Ce fac eu acum? Și așa am putut să-l înțeleg pe el mult mai bine și ceea ce simte el și că totul este inconștient. Deci ca să vedeți cât de frumos lucrează Universul. Deci cum vă spuneam, acest switch intervine în momentul în care tu te-ai eliberat, în momentul în care tu ești în pace cu tine, în momentul în care tu te interesezi doar de tine și celălalt există, îl simți în tine, dar în viața fizică, în drai de nu te mai interesează. Adică ceva de genul, ok, îl iubesc, știu, este în mine. Dacă vine, este ok, dacă nu vine, este iarăși ok. Ceva de genul ăsta, dragii mei. Asta denotă și arată că voi ați ajuns la un nivel de completitudine. Este vorba de această unicitate în voi, dragii mei. Trecerea de la dualitate la unicitate. Este de fapt este o etapă majoră definitivă. Fără acest switch, fără această completitudine nu se ajunge la reuniune. Și el, în același timp, în momentul în care vă simte în această completitudine, dragii mei, la fel și el integrează yang-ul vostru sau polaritatea lipsă lui. Deci se inversează cumva rolurile. Adică el din fugar devine vânător și voi din vânător deveniți fugari. Ceva de genul ăsta. Pentru că în momentul ăsta sunt mulți cezăriani care efectiv închide poarta, se simte bine în completitudinea lor și cumva nu mai este nevoia asta de reuniune. Deci toată fuga și toată găna care ați avut-o pe tot parcursul procesului după această faimoasă reuniune, în momentul în care ajungeți în această completitudine, vă dați seama că de fapt nu asta este important și că nu asta este țelul.
țelul este total altul. Și deci această reuniune nu mai este pe primul loc. Bineînțeles că acum este și frica de instabilitatea celuilalt. Cumva îl testați, trebuie să vă dovedească că este, de data asta, este sigur pe el și că știe ce vrea și că știe despre ce este vorba sau că v-a recunoscut, știe ce este între voi. De fapt, după acest switch, dragii mei, geamanul vostru vine la voi conștient. În momentul în care voi sunteți în această completitudine și unitate cu voi înși vă, automat celălalt simte. Celălalt simte și îl forțați automat să intre în introspecție și să aibă acest declic. Pentru că totul este paralel, se lucrează energetic, dragii mei. Atâta timp cât el nu mai simte această presiune din partea celuilalt, a fugarului, el atunci își dă voie, se deschide și își dă voie să lucreze cu el. Să intre în această introspectivă, în această analiză. Deci revede el tot filmul de la începutul și înțelege totul diferit acum. De ce și cum și toate aceste situații. Bun, acum eu nu pot să vă promit că el vine la voi spunându-vă că gata, știu că tu ești flama mea. Nu, dar știe că este ceva foarte tare care vă unește și știe că el trebuie să vină la voi. Adică, în primul rând, își dă seama de toate suferințele care vi le-a provocat. Își dă seama cine sunteți și ce sunteți pentru el, cât de importantă sunteți. Și dacă nu realizează și nu ține cont de toate sincronicitățile care apar în momentul ăsta, deci cât de cât el este conștient și cel puțin pe sentimentele lui este sigur. Deci, dragii mei, vidul acesta care îl simțiți nu este altceva decât o eliberare. Este o eliberare la tot ceea ce ne făcea rău. Și da, este o stare ciudată, recunosc că vă pune un pic vă pune semne de întrebare, vă întrebați, vai, dar ce se întâmplă cu mine? Și se poate întâmpla ca voi să vă întâlniți și să nu mai resimțiți din ceea ce resimțeați, dar totul să fie ok, dar nu mai este energia aia, nu mai este ce era înainte. Sunteți în acest vid, în acest gol. Dar este un lucru foarte, foarte bun, dragii mei, pentru că asta înseamnă că voi v-ați eliberat de toate aceste răni și că ați ajuns la această magică completitudine totală pe vertical și pe orizontal. Fără asta nu puteți să treceți de faza asta. Și o să vedeți că mai reapar reîntâlnirile. 1, 2, 3, 4, 5. De la fiecare reîntâlnire se lucrează, se merge, se trece la o altă etapă. Totul este verbal. Acum să nu vă așteptați că celălalt vine la voi și gata, vă faceți planul și vă mutați împreună. Nu, dragii mei. Deci, reîntâlnirile se produc pe tot acest parcurs în care voi sunteți în switch, pentru că celălalt nu mai este în fugă. Chiar dacă sunt fricile care totuși mai există la el, pentru că energiile sunt foarte tari și o să le simțiți și voi ca acest zărean. Deci eu vă spun un singur lucru, preparați-vă, pregătiți-vă pentru acest tsunami energetic, dragii mei. Pregătiți-vă. Mai ales în perioada acestor reîntâlniri o să vă dați seama la mulți dintre voi că
vi se deschide energiile Kundalini, dragii mei. Și nu este ușor de suportat și de gerat. Sunt enorm de intense și trebuie să luați ușor, dragii mei. Dar apoi, în momentul reuniunii, când totul este destul de deschis și el este în iubire necondiționată față de voi, deci, dragii mei, acolo intervine un tsunami energetic pentru care voi trebuie să vă pregătiți. Pentru că, bineînțeles că nu s-a eliberat absolut totul și mai reapar frânturi din ego, clar, și din mici răni care mai sunt acolo stocate. Dar dacă voi vorbiți, comunicați și lucrați împreună, se poate trece peste. Deci, acest switch care duce la reuniune, această reuniune, dragii mei, nu este regăsirea finală. Această reuniune, dragii mei, încep întâlnirile. Ușor, ușor vă întâlniți, începe relația voastră de cuplu, adică ambii acceptați să începeți această relație de cuplu conștient și o să vedeți că totul este total diferit. Cel care reapare în fața voastră, celălalt, nu mai este deloc cel care îl știați, este total schimbat. Asta este adevărata reuniune, adevărata relație, bazată pe iubire necondiționată. Și deci de fapt este vorba despre proiectare, despre proiect. Discutați, vă faceți planuri și deci totul este normal dacă deci cum să vă spun, dacă se instalează această relație de cuplu și fiecare dintre voi locuiți fiecare la casa lor. Este totul normal, pentru că reuniunea nu înseamnă că gata, v-ați mutat împreună. Deci poate să dureze o perioadă de acomodare, este normal. Mai ales că pentru cei care nu sunteți obișnuiți să fiți în cuplu. Vă dați seama că nu este ușor, trebuie luat pas cu pas. Mai ales după o distanță, după o separare atât de mare, este necesar ca să evitați neplăcerile și alte rupturi, pentru că dacă intervin rupturi acum la reuniune, ok, nu mai durează, separările nu mai sunt atât de mari, dar de preferat este să evitați, dragilor, să fiți bine pregătiți, să suportați tot ceea ce apare, să puteți să eliberați aceste energii care vă mai bulversează și aceste ieșiri ale ego-ului și micile răni care totuși mai sunt acolo. Și ca la ambii, bineînțeles, că nu s-a terminat totul definitiv. Pe acest parcurs de reuniune voi lucrați împreună. Voi lucrați împreună și este diferit totul. Deci, dragii mei, despre asta este vorba. Când simțiți că nu mai sunteți voi și intrați în acest gol și aveți senzația că polaritatea voastră s-a schimbat și reacționați ca celălalt. Deci este vorba de acest switch în ghilimele. Deci cam atât am vrut să vă spun în acest podcast. Eu vă mulțumesc, dragii mei. Rămâneți cu bine pe data viitoare.